Haideți să ne spuneți ce operațiune efectuați astăzi aici. Acum se dezasamblează vechiul aparat CPR, care era în cadrul spitalului Făgăraș. Va fi trimis la firma care l-a deținut, după care vom amenaja spațiul pentru a putea aduce aparatul CPR. În cât timp va fi adus și funcțional? Aveți vreodată estimativă? În câteva săptămâni va ajunge la Făgăraș și în momentul de față se asamblează, să spunem, în fabrică. În Germania este un aparat Siemens și apoi, după luarea tuturor avizelor, o să fie funcțional. Un aparat performant, am înțeles? Este cea mai nouă aparatură pe care Siemens o are pe piață în momentul de față. Este un aparat lansat în 2017 și ultima generație de aparaturi. Un aparat care costă foarte mult. Câteva sute de mii de euro.